Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în berbec. În prima parte voi descrie tranzitele astrologice și influența acestora asupra noastră, iar în cea de-a doua parte vom vedea ce ne spune energia din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Știu că am întârziat cu filmările, însă cauza a fost medicală. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi pe parcursul acestei luni. În luna noiembrie, berbecul resimte sau simte un val de energie transformatoare care îmbină acțiunea, introspecția și expansiunea spirituală. Marte, guvernatorul berbecului, se află în Săgetător în casa a noua. Iar din această poziție, energia lui nu doar că vă va da curaj și impuls pe parcursul acestei luni, ci vă și conectează la dorința de a căuta adevărul, de a explora alte culturi și perspective, de a vă angaja în învățare profundă. Casa a noua simbolizează credințe, filozofie de viață, studii superioare, călătoriile pe distanțe lungi, idealurile morale și misiunea personală. Iar Marte aici te va face să acționezi din convingere, dar poate aduce și tendința de a te grăbi sau de a impune ideile altora. Mai apoi avem luna plină în Taur, în casa a doua, iar acest lucru luminează domeniul resurselor, al valorilor și siguranței materiale. Această casă reflectă veniturile, proprietățile, starea financiară, stabilitatea emoțională asociată resurselor și modului în care ne evaluăm valoarea personală. În consecință, este important să finalizăm, să achităm datorii și să fim mai atenți la modul în care ne cheltuim banii. Uranus retrogradează în aceeași casă, aici în Taur, și apar schimbări neașteptate, surprize și reevaluări. Această energie te poate forța să găsești noi modalități de a-ți asigura independența financiară, dar și stabilitatea și să te eliberezi în primul rând de atașamente materiale sau să descoperi ce valori sunt cu adevărat autentice pentru tine. Uranus va aduce aici, așa cum am spus, surprize. Pot fluctua puțin veniturile pe parcursul acestei luni, dar prin luna plină din Taur te poți echilibra. Mai apoi Jupiter retrogradează în Rac, în casa a patra, și aduce introspecție în zona emoțională, familială și a rădăcinilor. Această casă guvernează familia, legăturile ancestrale, casa, siguranța emoțională și fundația vieții. Jupiter aici îți poate aduce oportunitatea de a vindeca relații vechi, mai ales cu părinții, de a regăsi armonia în mediul domestic, în casa în care locuiești, sau de a reflecta asupra trecutului pentru a-ți reconstrui fundația emoțională. Este un moment de expansiune, de reconciliere și de acceptare. Tot pe parcursul acestei luni s-ar putea să-ți apară gânduri pentru renovare, vânzare, închiriere, pe care le poți duce la bun sfârșit. Mai apoi Venus și luna nouă din Scorpion, din casa a opta, îți activează transformarea profundă, intimitatea, resursele comune și sexualitatea. Această casă reprezintă moartea simbolică, renașterea, puterea personală, finanțele comune, moștenirile, resursele partajate și relațiile intime care cer vulnerabilitate și profunzime. Din această poziție, Venus aduce atractivitate, farmec și mister, oportunități de vindecare prin relații sau prin finanțe partajate, adică poți avea bani să achiți niște datorii mai vechi. Luna nouă marchează începuturi importante în viața intimă, emoțională și financiară. Această perioadă este ideală pentru eliberarea de tipare limitative și regenerarea puterii personale. Apoi avem Soarele, îl avem pe Marte, pe Venus care își va începe tranzitul prin Săgetător și pe Mercur care își începe perioada de retrogradare în Săgetător, toate în casa a noua. Iar acest lucru concentrează energia asupra credințelor, a studiului, a călătoriilor sau a expansiunii intelectuale. Mercur retrograd te provoacă să reevaluezi concepțiile și percepțiile, să revizuiești informațiile primite și să cauți adevărul dincolo de aparențe.
Casa a noua stimulează călătoria spirituală și intelectuală, pedagogia, publicarea, explorarea internațională sau dezvoltarea unui sistem de valori personal și solid. Adică să nu te lași influențat de alții, ci să cauți adevărul gol-goluț. Pot apărea legături cu străinătatea, fel și fel de interacțiuni foarte dinamice. Saturn își reia mersul direct în Pești, pe zona casei a 12-a și veghează asupra subconștientului. Casa a 12-a guvernează limitele invizibile, sănătatea psihică, izolarea, meditația, inconștientul colectiv și karma. Saturn aici te învață să pui ordine în viața interioară, să accepti responsabilitatea propriilor tipare și să te pregătești pentru o maturizare profundă. Această energie creează stabilitate prin disciplină, claritate emoțională, chiar dacă la un nivel superficial pare o perioadă de retragere sau de dificultate, să ai o senzație de izolare. Luna noiembrie astfel poate aduce pentru voi claritate, revizuirea valorilor, cum cheltui, pe ce cheltui, mă simt în siguranță cu veniturile pe care le am, vindecare emoțională, să clarific situația din familie sau din casa în care locuiesc, relația cu părinții și aceasta se poate vindeca. Sau să mă reconectez la rădăcini, poate vă vine vreo idee să vă relocați. De asemenea, casa a 8-a va fi foarte activă pentru voi, asta înseamnă transformare interioară, putere personală și încercarea de a vă elibera de frici. Este un fel de alchimie între acțiune și introspecție, între explorarea lumii și descoperirea lumii interioare. Este o perioadă de transformare pentru absolut toată lumea, nu este o lună deloc ușoară, în care fiecare domeniu din viață este atins. Iar pentru tine este o șansă să te redefinești, să-ți redefinești valorile, să-ți vindești trecutul și să crești cunoașterea, să acumulezi mai multe informații pentru a fi de neclintit, pentru a-ți regăsi puterea interioară. Mai multe vom vorbi pentru fiecare tranzit în parte, pe măsură ce vor avea loc. Cel mai important lucru este faptul că retrogradează Uranus în Taur, iar acolo va încheia un ciclu început în anul 2018, un ciclu care pentru voi, iată, că are impact la nivel financiar, dar și la nivel de stimă de sine și avându-l pe Saturn în casa a 12-a, are legătură cu faptul că poate nu ați fost vizibil sau în elementul vostru, v-ați simțit obosiți și deloc energici. Iar acum este timpul, iată, este timpul să îți recapeți puterea personală. Avem casa a 8-a, acolo unde vom avea tranzite prin Scorpion, luna nouă din Scorpion, care spune practic ori de câte ori cad, găsesc în mine puterea să mă ridic singur. Pot fi și clarificări sau situații care se clarifică în legătură cu taxele, impozitele, banii celorlalți, să vedeți o creștere, pentru că o aveți și pe Venus acolo, lucrurile să se stabilizeze mai mult începând cu această lună. Aici avem o durere de cap, practic tot ceea ce are legătură cu creativitatea voastră, pe semne că a fost afectat de-a lungul timpului, nu ați găsit motivație, bucurie în viață, poate din cauza unor provocări medicale pe care acum le puteți vindeca, puteți gestiona tot ceea ce are legătură cu sănătatea voastră, începând cu această lună, inclusiv relația cu copiii, sau este vorba despre maturitate. Este o lună pentru a găsi cauza provocărilor, astfel încât să scapi de efectele nedorite. Casa, armonia și iubirea, acolo îl avem pe Jupiter care intră în retrogradare, lucruri care pot fi reparate atât în casă, la nivel fizic, în spațiul locativ, cât și în relația cu ai tăi părinți sau cu rădăcinile. Să știi cine ești, să știi ce-ți dorești, să te simți bine sau să îți găsești locul, să te simți acasă. Pe oriunde mergi, orice ai face, să te simți practic în siguranță. Este o lună de alchimie, de transformare, dar în care îți poți găsi punctul de echilibru și siguranța de care ai nevoie. Să vedem ce ne spune și tarotul. 10 de monede.
4 de monede, 10 de cupe, 7 de monede. Pentru voi, dragii mei, această lună spune ca și concluzie următorul lucru. Să fii mulțumit și bucuros cu ceea ce ai, pentru că s-ar putea să fi fost prins sau prinsă într-un ritm foarte accelerat, într-o goană după ceva anume și să nu îți dai seama de fapt câte lucruri bune ai. În primul rând contează sănătatea, iar asta îți va aduce în prim plan această lună. Venus din Scorpion, din casa 8-a, te va ajuta să te vindeci de frici, pentru că frica generează vibrație joasă și atunci te poți îmbolnăvi. Practic, îți recapeți puterea să faci lucrurile pe care ți le dorești și să acționezi așa cum îți dorești. La nivel de relații, poate fi o lună în care ai siguranță, poate lucrurile nu sunt cu scântei, poate lucrurile nu sunt neapărat foarte pasionale între tine și partenerul tău de viață, dar este o lună pe care o treci cu bine, este o lună în care poți învăța să apreciezi ceea ce ai. Poate fi și o lună în care unii dintre voi să faceți un schimb de locuință, să cumpărați ceva anume, să faceți niște investiții voi ca și familie, sau poate fi o lună în care clarifici niște lucruri, în sensul în care unul dintre voi este foarte realist și axat pe latura materială a vieții, în timp ce celălalt este mai boem și mai spiritual. Dacă voi sunteți cei boemi și spirituali, veți avea un răgaz pe parcursul acestei luni să vă retrageți, în timp ce partenerul vostru de viață, prin iubire necondiționată, va sprijini viața la un nivel material, astfel încât voi să nu fiți nevoiți să depuneți un efort suplimentar în acest sens. Poate fi și o lună în care culegi niște roade, roadele muncii tale, să fie acum mai vizibile, mai clare, ceva ce ți-ai dorit foarte mult. Poate avea legătură cu familia, cu casa, cu părinții, însă este și o lună în care va fi important să fiți foarte răbdători, deși Marte este însăgetător, acționează dar la nivel superior ca energie, acționează către zona intelectuală, către informații mai profunde, mai elevate, să le spunem așa, iar asta îți poate aduce un profit mai generos pe parcursul lunii. Poate fi și o perioadă în care să-ți găsești un loc de muncă sau să te echilibrezi la nivel financiar prin a înțelege ce vrei să faci de acum înainte. Poate aduce și o schimbare a locului de muncă sau poate aduce structură, ordine în viața ta, în ceea ce privește locul de muncă. Este o lună pentru structură, te ajută Saturn să te echilibrezi și să te maturizezi. Mai ai puțină răbdare. Este unul dintre mesajele intuitive pe care simt să vi le transmit acum. 7 de cupe. Este o lună a tuturor posibilităților. S-ar putea unii dintre voi să fiți un pic confuzi pentru că aveți tranzite prin casa a doua, uite, cel puțin la nivel financiar, vreți să faceți niște schimbări sau vreți să abordați o nouă direcție, o nouă strategie în viață. Ideal ar fi să folosiți energia din casa a noua a Săgetătorului, să vă documentați și să culegeți sub o formă sau alta informații foarte nișate în ceea ce privește domeniul de interes în care vreți să lucrați sau domeniul de interes de unde credeți voi că ați putea beneficia de resurse financiare în plus. Aici avem, ce frumos, Arcana Lumea. Este o lună pentru transformare și desăvârșire. Un capitol se încheie în viața voastră și altul începe. Este o lună în care puteți să vă simțiți mulțumiți. Starea voastră la nivel general poate fi una de bine. Aduce această lună un rezultat, ori însănătoșirea cuiva drag vouă, ori echilibru în casa voastră, ori un parteneriat solid, o căsnicie mai stabilă, o vindecare poate fi, uite, vă lipseau niște date, niște informații,
Poate fi un câștig de cauză în instanță sau poate fi ceva ce ține de aspectele legale ale vieții. Toate aceste lucruri pot fi soluționate și rezolvate pe parcursul lunii noiembrie. Iar aici avem 4 de spade. Și nu în ultimul rând, să nu uitați să vă odihniți pentru că aveți nevoie de regenerare. Marte când intră în Săgetător, pentru că este un semn de foc, dar este și un semn de foc mutabil, vă poate aduce pe parcursul acestei luni migrene. Migrene care să nu vină neapărat cu durere, ci mai degrabă cu amețeală, cu lipsă de energie. Să fiți atenți la acest fel de migrene ascunse, pentru că s-ar putea să fie foarte mult foc și să aveți nevoie să vă hidratați. De asemenea, încercați să evitați pe parcursul acestei luni alcoolul. Pentru că Venus este în Scorpion în casa 8-a, încercați să evitați tot ceea ce are legătură cu gelozia sau tot ceea ce are legătură cu dorința de a controla niște lucruri. Mai degrabă, permiteți-vă să fiți vulnerabili, pentru că așa veți fi mai liniștiți sau veți obține mai ușor niște lucruri. La nivel medical, avem limba, adevărul, plăcerea, controlul, după cum spuneam, liniștea, critica și libera exprimare. Poate fi o lună în care, uite, să spui niște lucruri sau să începi să transmiți niște lucruri sau să porți niște conversații, orice s-ar întâmpla, pentru că asta îți va aduce ție recuperare emoțională, regenerare emoțională și o stare de bine la nivel general. De asemenea, poate fi o lună, uite, în care să existe diverse afecțiuni, diverse provocări în zona sistemului respirator. Încercați să fiți precauți în acest sens și să folosiți remedii pe cât se poate de naturale. Să vedem mai departe. A sărit ceva pe jos. 2 inițiale, S și L. O lună în care puteți trece de la etapa de visare la cea de implementare, de la etapa de contemplare la cea de acțiune, mai ales pentru că vă susține Marte, care își începe tranzitul prin Săgetător. O fluctuație sau foarte multă activitate, foarte multe schimbări pe zona financiară, o lună aglomerată, o lună în care să faceți mai multe ca de obicei, dar să aveți și mai mult spor în ceea ce faceți, inclusiv venituri mai mari. Pentru alții dintre voi pare a fi o relocare sau o decizie inițiatică. Începeți ceva anume, vă pregătiți pentru un capitol, vă pregătiți pentru niște cursuri sau pentru un început, indiferent care ar fi acesta. Atenție la gânduri, la ceea ce spuneți, unii dintre voi vă puteți descoperi inclusiv talentele. Aici avem o energie care ne spune că putem și să socializăm pe parcursul acestei luni. Pare a fi o lună benefică și pentru distracție, nu doar pentru rutină și pentru lucruri foarte realiste, pentru că avem 10 de cupe aici. Pentru berbec, luna noiembrie aduce cumva și o portiță de scăpare atunci când ești foarte stresat, ieși în oraș, fă niște plimbări în natură, bucură-te pentru a-ți putea regla mai ușor sistemul nervos, pentru a scăpa de stres. Aici avem dragonul și luna nouă din Scorpion, având în vedere că acesta este anul șarpelui, imediat după ce am avut anul trecut anul dragonului, ceva poate ieși la suprafață, poți înlătura un tipar, o frică, mai ales în ceea ce are legătură cu intimitatea, sexualitatea sau banii partenerului. Poate fi un partaj care în sfârșit se încheie, poate fi o recuperare, o moștenire, poate fi ceva ce iese la suprafață sau niște informații prețioase pe care le poți folosi acum către binele tău înalt.
Din nou apare arcana lumea, lumea la picioare și aici avem o pisicuță, calitatea sau aptitudinea de a simți mediul înconjurător. S-ar putea să dorești să te retragi în această lună, să ai mai multă grijă de tine și de sufletul tău, de familia ta, sau să faci niște călătorii, să planifici niște călătorii. Este un simbol al unicornului aici, o acțiune care implică poate mai mulți oameni sau o colaborare la care nu te aștepți. Este și o lună în care poți conștientiza cât de mult ești scufundat în zona de confort, cum poți ieși de acolo și ce poți face din aproape în aproape pentru norocul tău, pentru că norocul și-l face omul. Poate fi și o lună pentru relocare, să schimbi locația în care ești acum. Uite, o cheie și ceva ce se măsoară. Poate fi vorba despre faptul că deschizi ceva, deschizi o afacere, începi un proiect, deschizi ușa la o nouă locuință, deschizi un proces, deschizi ceva, o acțiune nouă începe și este ceva ce are legătură cu banii tăi sau cu stima ta de sine. Avem aici taurul, poate ai legătură cu un taur sau poate fi vorba despre acea lună plină din Taur, care are loc pe zona casei a doua, unde va retrograda și Uranus, ceva ce îți poate aminti, ceva ce poți recupera de acum 7-8 ani. Inițialele sunt L, S, N, R și J. Un soare bine meritat, uite, echilibru la nivel financiar, Jupiter te ajută să îți crești veniturile prin retrogradarea din zona casei a patra, din Rac. Asta înseamnă că s-ar putea o perioadă tu să fi fost puțin retras, fie din câmpul muncii, fie să nu fi avut acces la acele lucruri pe care ți le-ai dorit, dar pot fi mai mulți bani pentru tine începând cu această lună. Fii atent la ciclurile lunare, la datele de lună nouă, să fii atent la data de 5-6 noiembrie, 20-21 noiembrie, pentru că lucruri se pot întâmpla. Fii atent la aceste perioade pentru că s-ar putea să ai parte de niște surprize financiare, să apară niște facturi sau niște cheltuieli neplanificate. Vei scăpa de niște nori, de niște dubii, de incertitudine. Poți căpăta claritate într-o anumită direcție care este pentru tine de interes acum. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!